Acum mai bine de 100 de ani, stațiunile de pe litoral erau sate de pescari. Prima stațiune de pe litoralul românesc a fost Eforie Sud. Pe la 1899, boierul Movilă, deloc de prin Moldova, a pus piatra de temelie la primul hotel care de altfel îi purta numele. A adus specialiști de la Viena pentru a analiza nămolul de la Techirghiol, dar și familii de zidari care au construit 2 hoteluri. În primăvara lui 1902, când clădirile au fost finalizate, Movilă începe să-și facă reclamă în țară, dar și peste hotare. Nu mult a trecut până când i-a venit ideea de a parcela un teren în mai multe locuri de casă pe care să le vândă. 2 ani mai târziu, moșierul moare, însă familia continuă vânzarea de terenuri. Până în 1938, aici se construiesc circa 500 de vile, hoteluri și case de locuit. Stațiunea ajunge astfel să poată găzdui în 1938 până la 20.000 de vizitatori pe sezon.